Nene, te zic foarte, foarte tare la emisiune și cred că o să-mi o furt grav, grav, grav. Așa că vă anunț de pe acum, trebuie să iau la fugă că nu mai ajung. Să vorbim ca între adolescenți. Câteodată te satur când toată lumea dă sfaturi. Ne vrem independenți. Din greșeli învățăm să ascultăm de vocea interioară care spune că sigur poți să fii azi mai bun ca ieri și mâine mai nebun ca toți. Ascultă. Hei, când ești tânăr toți îți spun pe ce drum să te duci, încotro s-o apuci. N-ascultat ce-ți spun ei, trăiește viața cum vrei. Și toată lumea strigă e viața mea. Mi-am pierdut diplomele toate într-un setat. Aș căuta, dar eu nu văd că am ochelari de tocilar. Lumea vorbește, știu, te apucă greața. Tu fă ce vrei, că ei n-au cum să-ți ia speranța. Știi bine că-n viață tânăr ești doar o dată. Așa că vezi cum faci că anii ăștia nu se întorc niciodată. Ascultă, cunosc un om care trece testul, are școala vieții, frate, poți să-i spui maestru. Mi-a zis, trăiește-ți viața, n-asculta de restul. Zice rata, zice bine, de le zice Oculescu. Hei, când ești tânăr toți îți spun pe ce drum să te duci, încotro s-o apuci. N-ascultat ce-ți spun ei, trăiește viața cum vrei. Și toată lumea strigă e viața mea. Și toată lumea strigă e viața mea. N-asculta ce spune, singur trebuie să-ți faci un drum. Trăiește-ți viața cum vrei. Tu ești tânăr și nebun. N-asculta ce spune, trăiește-ți viața cum vrei. Și toată lumea strigă e viața mea. Ce spune, singur trebuie să-ți faci un drum. Trăiește-ți viața cum vrei. Tu ești tânăr și nebun. N-asculta ce spune, trăiește-ți viața cum vrei. Și toată lumea strigă e viața mea. WhatsApp, ce greu e să fii tânăr și nebun.